Lada și gorganele. În cămăruța mică după plită era la o ladă de lemn sculptată și pictată. Când toți erau acasă, bunica punea câteva scoarțe și o plapumă pe ladă și dormea chircită pe ea. Într-o noapte am dormit și eu. În față era o ferestruică pe care se vedeau gorganele. Stăteam așa ore întregi ascultând vântul prin geam și uitându-mă la muntele din față brăzdat de o albie uitată de apă, parcă împărțit în două. Șuierul vântului îmi vorbea și îmi povestea despre iarnă. Era liniște, doar câinii lui Boncu se mai auzeau din când în când în fundul grădinii. Îmi întindeam picioarele, mă așezam în cot și mă uitam pe pereții proaspăt spoiți cu var. Mă gândeam la căsuța care se vedea departe în munte și mă întrebam cine stă acolo, închipuindu-mi potecile și izvoarele gorganelor. Simțeam croiul lemnului în corp și mă gândeam la hainele bunicii din lada pe care stăteam. Când avea timp, o dată pe an, bunica deschidea lada să-și aerisească hainele de sărbătoare. Uite, ăsta l-am de la tâna bătrână, îmi spunea despăturind și netezind un șorț negru cusut cu trandafirei aurii. Da, aici ce ai? Ei, cu ăsta să mă îngropi când o-i muri, să-i spui maică-ti. Și scotea un vâlnic auriu plisat, cu dungi negre pus între ziare și ținut așa să nu se descalce pliseul. Îl punea pe lângă ea, îl strângea apoi la capăt și îl lăsa un pic pe scaunul cu picioare lungi din față. Și apoi veneau iile și cămășile cu sute de când era fată nemăritată. Era una pe care o port și acum, cu sută pe pânză țesută de ea, cu râuri verzi, cu portocaliu, fluturi mici, strălucitori, doar câțiva căzuți din vremurile când se ducea la horă și cu colțișor la mânecuță. Cămașa asta, încheiată cu năsturel pe gât, avea și poale, lucrate cu grijă, cu iglița pe jos, cu dantelă groasă, frumoasă. Mai erau cămășile albe din marchizet, alese cu mătase albă, strălucitoare, pe piept și pe mâneci. Doamne, cât s-o fi orbecăit la ele, dar ce frumusețe! Apoi maramele, mai de fată și mai de zilele de acum, lungi și țesute din borangic. Nu le mai poartă bunica, că lumea pe aici s-a boierit și se îmbracă cu haine ca la oraș. Vestele negre din catifea lucrate cu fir de aur erau mici, cât bunica. Mi-a dat-o s-o port într-o vară și-o luam în fiecare zi de drag cu o ie albă. Uite așa să te îmbraci, că ești frumoasă. Brâurile erau frumos răsucite ca melcul, le desfăcea să le întindă și să le mai măsoare. Cred că era și ei dor să le mai vadă. Și le mai înfășura în jurul taliei ei mici, se uita la ele, le scotea și le făcea iar la loc. Mai erau niște perdele cu sute de sus până jos și câteva păreitare și fețe de perne pe care le ținea pentru musafir, dacă or veni. Lua fiecare lucrușor cu mâna și se uita la el să nu-l fi mâncat moliile. Avea ea busuioc în ladă, dar tot îi era frică. E, când o veni Constanța, o să-i dau ei cămășile astea.